Bună seara tuturor! Mă bucur să vă am alături din nou pentru o nouă săptămână de îndrumare. Eu mă bucur foarte mult că ați acceptat provocarea noastră de a lua parte în această săptămână și de a folosi soluții naturale pentru a vă susține și echilibra organismul. Și prin soluții naturale mă refer îndeosebi către uleiurile esențiale. Ce se va întâmpla în această săptămână de îndrumare? Noi zicem săptămână, ea practic sunt doar 5 zile. Mihaela, vrei să ne întrebi ceva? Ai ridicat mâna aici. Nu? Dacă a fost, cred că a făcut-o neintenționat. Practic, timp de 5 zile, vă vom îndruma cum să folosiți protocolul primit în dar. Vom discuta despre cauzele emoționale ale sinuzitelor și frontitelor și vă vom prezenta metode simple prin care să vă mențineți corpul în echilibru și pe viitor. Ce trebuie să faceți voi este să fiți alături pe parcursul acestor zile, să folosiți protocolul conceput cu atenție pentru voi, așa cum vă îndrumăm noi să o faceți și, dacă doriți și simțiți, să ne povestiți dacă vedeți îmbunătățiri sau cum vă simțiți în general. Mulțumesc, Diana. Diana mi-a scris că sunt superbă în seara asta, chestie de admirație. Mulțumesc, eu accept complimentul. Acum vreau să văd și computerul meu. E un pic încăpățânat în seara asta, dar rezolvăm. Nu am să intru foarte mult în detalii în ceea ce privește uleiurile esențiale, pentru că, din punctul meu de vedere, piața este un pic copleșită de aceste uleiuri esențiale, pentru că văd această schimbare și această revenire către natură, ceea ce pe mine mă bucură enorm. Ceea ce nu mă bucură este faptul că producătorii, și mulți dintre ei vreau să vă zic, profită de naivitatea clienților și nu folosesc 100% uleiuri esențiale, pentru că nici legislația care ar trebui să reglementeze acest lucru nu este foarte riguroasă și atunci ei profită de acest lucru. Eu doar vreau să vă explic cam care este diferența dintre ele, iar decizia o luați dumneavoastră dacă vreți să le folosiți pe cele care costă, să zicem, 10 lei sau cele pure, cum sunt cele de la doTERRA, pe care noi în această săptămână vi le-am dăruit pentru a le încerca. Așa cum vă ziceam, uleiurile pure cu grad terapeutic sunt singurele care se pot integra și care eu, din punctul meu de vedere, vă recomand să le folosiți pentru sănătatea voastră. De ce? Pe piață marea majoritate a uleiurilor sunt sintetice. Practic, uleiurile sintetice se folosesc în parfumerie, în loțiuni, în șampoane pentru a da mirosul, să zicem, de trandafir. De multe ori nu este nimic trandafirat acolo sau nici măcar zare de trandafir, dar sintetic se pot face în laborator diverse mirosuri și atunci ele sunt cele care acoperă foarte mult piața. O a doua categorie sunt uleiurile alimentare, uleiuri esențiale alimentare. Le găsim în dressing-uri, în guma de mestecat, în aromele alimentare. Ele sunt bune pentru a fi ingerate, dar nu în cantități extraordinar de mari. Cu toate astea putem găsi, de exemplu, turmericul. Turmericul dă culoarea frumoasă a mâncării, un galben. Totuși este ok de folosit în alimentație. Și ultima categorie, care este și nu cea din urmă,
pe piață sunt doar 1% din uleiurile esențiale care le găsiți pe piață sunt terapeutice. Și ele sunt folosite în aromaterapie și în masaj. Acum, ca să faceți voi o idee cam cât trebuie pentru a face un ulei esențial, câtă cantitate de plantă pentru a face un ulei esențial, eu am pus aici în acest slide câteva cantități. De exemplu, luăm uleiul esențial de lămâie, care de multe ori în anumite magazine naturiste îl găsiți chiar sub 10 lei, trebuie 45 de lămâi. 45 de lămâi, dacă faceți un calcul cam cât costă un kilogram de lămâie sau cam câte kilograme de lămâie ar trebui, plus sticluța, plus distribuirea, plus ambalajul, să vedeți dacă într-adevăr sticluța respectivă conține ulei esențial de lămâie. Și atunci ne întrebăm de unde vin tot felul de reacții adverse când folosim uleiurile esențiale. Vă las pe voi să luați decizia finală. Eu pentru că aș vorbi până mâine dimineață despre aceste uleiuri și cât de bune sunt și foarte multe despre ele, dar totuși nu am să o fac. Am să dau share la un documentar pe care mie îmi place foarte, foarte mult, pentru că arată cam ce face doTERRA și de ce doTERRA, practic, este o companie integră și de ce noi iubim uleiurile esențiale, pentru că, în general, pentru că eu mă pierd un pic, că astăzi nu știu de ce sunt emoționată. Am să vă dau share la acest video, am și traducerea în română, de asta l-am și căutat și vă invit să-l urmăriți, este foarte scurt. We knew that we would have to reach around the world at some point and tap into the global supply of essential oils. And we also assumed that we would need to increase that as well. The fact that we were able to do it with this co-impact sourcing model was just beautiful. 2/3 of the countries that we source our oils from are considered developing countries. And so we now have an opportunity to truly make a difference, to provide sustainable income for those people who are growing, harvesting, and distilling these beautiful oils for our benefit. What we're doing through these initiatives are first, job creation in rural areas where we can have a big impact. 2, working through long-term sourcing contracts and agreements with our partners. 3, helping the formation and organization of cooperatives, which share collective benefits among the harvesters and the growers themselves. 4th, fair and on-time payments, and even profit-sharing programs that the distillers offer to the growers and harvesters. 5th, through linking community-based and social impact projects funded through our Healing Hands Foundation. For them to get the water, they had to walk at least an hour and a half, sometimes 2 hours, okay, back and forth. Today we can say that it's a special day because water has been flowing since midday today. With the help of doTERRA, of course, and Healing Hands, okay, we put a good team together, and that's how today everybody is happy. On either side, it's like a win-win-win situation. Sometimes it's schools that they're in need of, sometimes it's water systems, sometimes it's medical clinics, medical supplies, whatever it might be. If you can change the lives of these people that have so little, that's how you can actually impact an economy. We have to have a very strong partner on the ground. They've got to have their heart and soul in it and wanting to help improve these people's lives. When we find someone like that and someone we can trust as a partner, that's who we try to really link up with. You know, working with doTERRA on this project, it's because, of course, there are investment of people,
coming just to improve the reality, and the reality is here. At the beginning, it's not the manufacturing, filling vials, it's here. For me, it's more important to know the people. People is the key. Okay? If you don't have a good people, it doesn't work. We share the same values, the same philosophy. doTERRA's vision is to source sustainable oils and to create co-impact at the source to improve growers' livelihoods. So we are perfectly aligned in what we want to do. So that's why we signed an exclusive partnership with doTERRA on the aromatherapy business. We are now working with more than 6,000 families in the cardamom sector, and the idea is to really improve the livelihoods of that families. I get the importance of getting back to my country and help the people in my country. Oftentimes they think that their lives will always remain the same. And for someone to be able to really come in and be able to care about them and care about their family and to give them a sense of pride for the work that they do, to know that it matters, it's amazing to see the lights go on and for them to truly have that pride in their heart to know that they're doing something good for the world. We are so committed to co-impact sourcing because this is a way we really see that we can make a difference in the world, in these countries that have no other means of help, have no other means of support. Not only, of course, is meeting the needs where we're able to obtain the high quality essential oil that we must have, but also just the ability that it gives us to give back and to help so many people and to provide employment for so many people. That's been just downright magical. Pe mine mă emoționează întotdeauna videoclipurile celor de la doTERRA despre co-impact sourcing. Pentru că știu că atunci când eu cumpăr o sticluță de ulei esențial, nu doar îmi ajut sănătatea mea și a celor din jurul meu, dar aduc o schimbare și în viața celor care aduc aceste uleiuri esențiale în viața noastră, de la cei care culeg, practic, florile de ylang-ylang sau se urcă în copac după piper negru sau roz, până la cei care lucrează de fapt în distilării și chiar și cei care ambalează. Simt o mare recunoștință pentru ei, pentru că nimic nu este făcut în exces, nimic nu este făcut sintetic și totul este făcut cu mare, mare grijă pentru a ne susține sănătatea noastră. Asta ador eu cel mai mult la această comunitate pe care noi și familie pe care noi o numim doTERRA. Cum se folosesc uleiurile esențiale? Știu că mulți dintre voi poate le-ați folosit până acum, cu siguranță le-ați folosit dacă le-ați primit în dar, pentru că vreți să le folosiți pe acestea, pentru că ați auzit foarte multe de la persoanele care vi le-au dăruit, cum că ele sunt altfel, cum că ele sunt mai bune și multe, multe experiențe frumoase din partea celor care vi le-au dăruit. Cum se folosesc? Se folosesc aromatic. Eu am un difuzor aici. Pur și simplu puneți apă în difuzor. De asta am venit ca să fiu să vă și arăt, ca să fiu un pic mai practică de data aceasta. Pur și simplu puneți apă în difuzor și eu am aici geranium sau mușcată, miroase minunat și este numită și trandafirul celor săraci. Pentru că dacă o să mirosiți, să aveți ocazia vreodată să mirosiți un absolut de trandafir,
o să vedeți că miroase, ca și trandafirul, nu atât de puternic, dar miroase și atunci este folosită foarte mult în produsele și în parfumerie, în produsele de întreținere a pielii, dar nu este folosit trandafirul original, pentru că el este foarte scump, este folosit mușcata. Așa ca să... Ia aici, difuzorul meu este unul tot de la doTERRA, l-am primit gratis. Pentru că am comandat un pachet și aveți opțiunea de 2 ore, 5 ore sau 10 ore întrerupt. Am și luminițe la el și el va lucra pur și simplu. Acum, după cât observați deja de acest tabur, puteți să faceți inhalații direct din difuzor și cu ajutorul difuzorului, fără să mai încălziți apă. Ceea ce face el are un dispozitiv înăuntru cu ultrasunet, nu încălzește apa respectivă și nu distruge proprietățile uleiurilor esențiale. Mulți dintre voi știu că în momentul în care se folosește căldură, proprietățile uleiurilor esențiale sunt distruse. Acesta nu-l distruge. Apoi, topic. Ați primit blendurile minunate în această călătorie din această săptămână și chiar vă rog să le folosiți dacă vreți, oricare dintre ele, fie pe cel care emoțional, adaptivul, fie cel pentru sinuzite sau frontite. Puteți pur și simplu să aplicați pe mâini. El are deja ulei purtător în el. Și ori faceți inhalații, ori faceți masaj pe zona de interes a dumneavoastră. Și intern, da, eu am fost foarte surprinsă când am auzit că uleiurile esențiale se pot folosi intern. În ignoranța mea, să zic așa, eu am crezut că uleiurile esențiale sunt doar așa, de pus în difuzor și de folosit pe piele. Da, unele dintre ele, eu am aici mandarină verde, se pot pune în apă sau sublingual. Eu citricele în general le folosesc sublingual. Pentru începători le recomand în general la citrice. Eu beau cafea și fiecare dimineață eu pun câte o picătură de oricare citric. Îmi place foarte mult acest mandarină sau portocala este favorita mea. Și pun în cafea. Minunat să încercați uleiurile esențiale așa. Știu că unii dintre voi ați primit lămâie, chiar puteți să încercați 1-2 picături de lămâie în cafea mâine dimineață sau chiar în apă. Și sublingual, nu se întâmplă absolut nimic, chiar pe sticlă. O să vedeți, momentan voi nu aveți sticle, dar scrie de folosit în alimentație. For food flavoring, scrie în engleză, ce-i drept, pentru că compania este americană. Și vă puteți începe ziua. Am lăsat aici o imagine care pentru mine este grăitoare, pentru că noi asta spunem și asta încurajăm, să folosiți uleiurile esențiale în aromaterapie. Aromaterapie, chiar prin numele ei, înseamnă terapie prin miros. Pentru că mirosul pentru noi este foarte important. Și nu doar pentru a ne păzi de eu știu ce pericole, dar și pentru a ne relaxa. Mirosul este foarte important pentru noi. Și atunci, în momentul în care voi inspirați uleiurile esențiale, așa cum o fac eu aici, vedeți că deja eu am avut aici, uleiurile acestea esențiale vor pătrunde prin membrana mucoasei nazale și vor ajunge până în sistemul limfatic, la nivelul căruia hormonii care se ocupă de echilibrarea acestui sistem limfatic vă vor elibera serotonină, endorfină sau
alți hormoni care se ocupă de inducerea stării de fericire. Și nu doar, a unei stări de bine, înlătura anxietatea, depresia și vă vor da sentimente de pozitive, de bucurie și o să vedeți că în timp vă vor ajuta foarte, foarte mult să vă regăsiți echilibrul de care aveți nevoie. Cât de repede acționează uleiurile esențiale? Pun această fotografie de obicei pentru că noi vă încurajăm să nu folosiți în exces uleiurile esențiale, pentru că corpul nostru este foarte inteligent și va elimina excesul și chiar nu are rost. Când sunt inhalate, uleiurile esențiale ajung la creier în 22 de secunde. Foarte, foarte repede o să simțiți o stare de relaxare și de bine. Când sunt aplicate pe piele, durează până la 3 minute, până când moleculele aromatice pătrund în fluxul sanguin, iar în cel mult 20 de minute, uleiurile esențiale se găsesc în toate celulele corpului. Sunt metabolizate și eliminate din organism într-un interval de 3 până la 5 ore. De aceea o să observați și o să vedeți că noi vă sfătuim să le folosiți în acest interval sau măcar de 3 ori pe zi, pentru ca să le reintroduceți în corp, ca ele să-și facă treaba unde au nevoie. Am făcut aici un grafic cu privire la diluție. Voi momentan este strict orientativ dacă vreți să faceți poze puteți și chiar vă sfătuiesc. Pentru că este orientativ pentru că noi v-am făcut deja blendul conform vârstelor persoanelor care sunt deja în testare, deci voi nu trebuie să vă mai gândiți la acest tabel și la cât de multe picături să folosiți. Ceea ce trebuie să aveți în minte este că o sticluță de ulei esențial, să zic, are undeva la 250-260 de picături de ulei esențial. Numărul de picături depinde de consistența uleiului esențial, pentru că sunt uleiuri lichide, cum ar fi mai lichide, cum ar fi cele de citrice, și sunt ulei cu o consistență mai viscoasă, cum ar fi, de exemplu, uleiul vetiver sau mirul, care este foarte, foarte gros. Și atunci de aici vine diferența a numărul de picături. Deci o sticluță poate să vă ajungă foarte, foarte mult, având în vedere că puneți 4, 5 până 10 picături într-un rolon de 10 ml. Am să vă prezint protocoalele pentru cei care s-au înscris în această săptămână de îndrumare. Le avem diferite pentru că avem protocolul la sinuzită. Sinuzita ca și simptom este specifică doamnelor, iar frontita ca și simptomatologie este specifică domnilor. Avem invitata noastră specială, Galina, care este naturopat și o să vă prezinte diferența, și aromaterapeut, o să vă prezinte diferența dintre aceste două mai pe larg. Eu în această seară am să vă prezint doar protocolul pe care l-ați primit dumneavoastră și modul în care să-l folosiți. Ați primit 2 blenduri, cei care sunt în protocolul pentru sinuzită. Un blend este format din prin blend mă refer un rolon, adică sticluță cu bilă, în care aveți câte 2 picături din magnolie, oregano, chiparos, tămâie, copaiba și o picătură de ulei de santal. Vă rugăm ca acest blend să-l folosiți pe frunte, pe zona T, aceasta este zona T, da? Și pe aripile nasului și să masați cu el, sau pur și simplu, da? Masați pe această zonă de 3-4 ori pe zi, pentru că, așa cum am arătat în imaginea precedentă,
ele sunt metabolizate în 3-5 ore și atunci pentru a-și face efectul trebuie aplicat cât mai des. Deci acest blend este prietenul vostru în această săptămână. Nu uitați să plecați fără el de acasă și să-l folosiți foarte des. Intern ați primit într-o sticluță mică 20 de picături de ulei esențial de lămâie. Eu vă sfătuiesc să luați dimineața și seara câte 2 picături sublingual, dar dacă nu vreți să-l luați sublingual ca atare, să-l puneți 2 picături într-o linguriță de miere și să o luați dimineața. O să vă ajute foarte mult, nu numai la nivel fizic, cât și la nivel emoțional, pentru că lămâia dă o stare de bine și o să vedeți. Chiar sunt foarte curioasă de comentariile voastre. Iar pentru susținerea emoțională, v-am oferit un blend care conține, la blend mă refer iarăși la un rolon, care conține 10 picături de adaptiv. Adaptiv este un blend, un amestec din mai multe uleiuri esențiale minunate. Aveți 10 picături în acest rolon și vă îndrumăm să-l folosiți aplicat pe tălpi, pe zona cervicală, pe zonele de puls, atât dimineața cât și seara. Și chiar și inhalat din palme. Dimineața când vă treziți, e minunat să vă treziți cu mirosul de adaptiv, miroase extraordinar. Pentru bărbați, la fel, avem 2 blenduri. Blendul specific pentru frontită, aveți în 7 ml ulei purtător, arbore de ceai, câte 2 picături din arbore de ceai, wintergreen, ienupăr, copaiba și la fel vă rugăm să le masați pe zona T, da? Și pe aripile nasului de 3-4 ori pe zi. Intern, într-o sticluță de 1 ml, ați primit 4 picături din fiecare lămâiță, tămâie, arbore de ceai. Aceste picături au fost puse în 12 picături de ulei de germen de grâu și se recomandă să luați din sticluțe câte 2 picături și să puneți în capsulă vegetale de 3 ori pe zi după ce mâncați. Asta este sfatul meu. După ce mâncați, la masa de dimineață, la prânz și de seară. Nu uitați de ele, luați în poșetuțe, eram să zic, în borsetă sau în mapă sau unde vreți dumneavoastră să-l puneți, domnilor, și le luați, trebuie să fiți consecvenți pentru a vedea o schimbare. Chiar și pentru dumneavoastră, doamnelor, aceeași îndrumare este în consecvență. Le folosiți în fiecare zi. Dacă vreți, puteți să faceți și o poză la acest slide. Nu uitați de dumneavoastră. În această săptămână ați făcut întâlnire cu dumneavoastră. Aveți grijă de voi. Măcar alea 10 minute în care aplicați sunt ale voastre și pentru voi, pentru a vedea o schimbare. Iar pentru susținerea emoțională și domnilor le-am oferit același blend, un blend care conține 10 picături de adaptiv, care se aplică pe tălpi, pe zona cervicală și zonele de puls, atât dimineața cât și seara. Aia este întâlnirea voastră cu voi. Am să o invit pe Adina Zaharov. Adina este minunată și ne ajută în fiecare lună cu aceste cauze emoționale ale sinuzitelor și eu am să invit să ne povestească mai mult despre ele. Bună tuturor! Sper că mă auziți. Da, da. Mă bucur să fiu alături de voi. Da, o să vorbim un pic pe scurt despre cauzele emoționale, despre sinuzită și frontite. Ca și funcții generale ale sinusurilor, sunt responsabile de adaptarea noastră la presiunea atmosferică, la fel la adaptarea la un mediu nou, la o atmosferă nouă, dar o altă contribuție importantă care o au asupra corpului este asupra greutății oaselor faciale, deoarece având acele găuri, să zicem așa, fac oasele mai ușoare.
La nivel de conflicte sau acele cauze emoționale, cum le spunem noi, la nivel emoțional avem acele temeri sau griji legate de un miros. Asta ce înseamnă? Că poate fi legat de un miros real. De exemplu, dacă intrăm în încăpere și chiar este un miros înțepător care nu este pe placul nostru, avem tendința asta să spunem, aoleu, ce urât miroase, ce vreau să plec mai repede de aici. Sau acel miros simbolic, când spunem că ceva nu miroase bine sau mi se pare că ceva e putred aici. Și aici sunt acele situații neclare sau acele situații în care noi ne simțim mințiți. Un alt conflict este cel teritorial. Fie vrem să scăpăm de un miros de pe teritoriu sau de un anumit intrus, care poate fi o persoană, un animal sau căruia noi nu-i suportăm mirosul, să zicem așa. Mai avem acel conflict de adulmecare și de obicei acest conflict este frecvent întâlnit la locurile de muncă, pentru că majoritatea persoanelor se simt amenințați de către colegi că pot să le ia locul și să fie mai buni decât ei. Sau situațiile în care nu putem adulmeca situația în sine, nu știu, avem o ședință, ne-am certat cu un coleg sau pur și simplu nu putem adulmeca o persoană. Nu poți să o suporți pur și simplu. Cred că fiecăruia dintre noi s-a întâmplat să nu suportăm pe cineva anume sau nu poți să-i suporți mirosul, vorbele. Da. Poate să aibă mai multe sensuri aici, la conflictul ăsta de adulmecare. Mai poate fi teama asta de o amenințare socială, când avem sentimentul ăla de nesiguranță, avem impresia că ceva se ascunde, că nu simțim situația așa cum am vrea noi. Un alt aspect legat tot de situațiile astea care se află când ne aflăm într-un impas, de multe ori am auzit persoane care să spună, băi, nu mai am nicio cale de ieșire, nu știu ce să fac. Această cale de ieșire, de fapt, este legată de timp, iar tot ce este legat de timp se resimte la nivel conflictual de sinusul frontal, deci partea sinusului de aici. O altă situație poate când spunem că ne simțim limitați, că nu ne putem desfășura în teritoriul nostru, nu avem spațiu de manevră, iar asta ne afectează sinusul maxilar, care se află undeva în zona aceasta. Alte aspecte la fel de importante este acel atac la identitatea noastră, ca și individ. De exemplu, ne întâlnim cu cineva și ne spune vorbele în față într-un mod mai dur și cumva noi ne simțim atacați în identitatea noastră și automat o resimțim la nivel conflictual acea situație, că nu o putem adulmeca. Sau un alt aspect ar fi atacul la inteligența noastră, când ne simțim că nu suntem suficient de buni, că nu am făcut cum trebuia o anumită sarcină sau că nu ne pricepem și tot felul de situații de genul ăsta. La fel, sinusurile mai pot avea legătură și cu acele situații în care ne simțim dezorientați, când nu știm încotro să mergem. Suntem într-un impas și ne simțim pierduți în anumite registre. Fie nu avem capacitatea de a lua o decizie importantă, fie, nu știu, simțim situațiile că ne scapă de sub control cumva. Da, acestea ar fi conflictele în mod general. Conflictele sunt și la femei și la bărbați. Și da, o să vă spună colega noastră care e diferența dintre sinuzită și frontită. Cam atât am avut de spus la conflicte generale. Bineînțeles, tot ce ține de adulmecare și miros, cam astea ne-ar duce cu gândul la sinuzită în mod general. Adică sunt cele mai frecvente conflicte prin care trec oamenii. Mulțumesc foarte mult, Adina. Așa cum ne-ai obișnuit, scurt și la obiect și foarte, foarte simplu explicat pe înțelesul tuturor.
Îți mulțumesc foarte mult că ne-ai ajutat și în această săptămână, în această lună, cu cauzele emoționale. Din acest punct de vedere, eu vreau să spun faptul că cauzele emoționale sunt foarte, foarte importante. Vă spun asta din experiență și nu doar din experiența mea personală, cât și din experiența mea profesională, pentru că lucrez cu așa ceva și văd foarte multe persoane care își manifestă în planul fizic, practic, prin simptomatologie, ceea ce trăiesc ele în interior. Cu toate că noi, prin cultura noastră românească, nu prea avem timp. Timp. Suntem prea în starea de stres continuu, încât să ne dăm seama că, de fapt, emoțiile noastre chiar ne provoacă un disconfort fizic și nu doar un disconfort, cât prelungite, pe termen foarte mari, ne provoacă chiar suferințe cronice. Este ca și cum corpul nostru ne trage de noi și ne atrage semnale, cum că ceea ce facem noi și emoțiile pe care le trăim nu sunt în concordanță cu noi, cu ceea ce suntem noi în adâncul sufletului nostru. Eu cred că în adâncul fiecărei persoane se află o persoană bună, doar că prin prisma vieții și a experiențelor lor au devenit un pic mai furioși, poate un pic mai temători, pentru că au avut niște întâmplări nefaste. De aceea este foarte, foarte important să reascultați ceea ce Adina v-a spus, pentru că o să facă legătură la nivel de conștient, iar în momentul în care faceți această legătură, să vedeți cât de ușor uleiurile esențiale o să vă susțină și partea fizică spre a vă aduce echilibru și echilibru, de fapt, a organismului. Eu nu o consider neapărat vindecare, eu zic regăsire, așa o consider eu. O altă tehnică pe care eu vreau și vă îndrum să o folosiți, îmi doresc să o folosiți, mai bine zis, este tehnica pe care Anca Potorac ne-a dus-o la cunoștință și Simona Lebădă, și le mulțumesc pe această cale. Este tehnica jurnalului. Eu am folosit-o de când am descoperit-o, cu toate că ele mi-au readus o aminte. De când suntem în această îndrumare, eu o recomand tuturor. O să vă pară un pic ciudat, dar de ce nu? Încercați-o. Dacă simțiți că trebuie să o încercați, încercați-o. În această seară vă rog să scrieți cum vă simțiți fizic și emoțional și ce credeți, după ceea ce v-a zis, v-a expus și Adina, că v-a adus în această stare emoțională. Ce anume din prezent, de exemplu, nu-mi convine sau, așa cum a zis și Adina, nu miroase bine. Iar chiar vă rog să faceți chestia asta în seara asta. O să vedeți ce exercițiu frumos o să fie pentru voi și ce clicuri o să aveți. Iar mâine seară să scrieți dacă simțiți vreo diferență față de această seară. Sau ce este diferit la mine față de ieri. Și la fel în următoarele zile. O să fiți surprins de rezultate, vă asigur asta. Eu vă aștept cu bucurie comentariile și întrebările voastre, iar persoanele care sunt înscrise în această săptămână și vor lăsa comentarii cu evoluția lor, atât pe Facebook, pe e-mail sau persoane care i-a dăruit protocolul, au șansa să câștige unul dintre cele 3 blenduri personalizate la sfârșitul acestei săptămâni de îndrumare.
Mâine seară o am invitată pe Galina Sârbu, care vă va împărtăși informații valoroase despre abordarea holistică a sinuzitelor. Ea este specialistul nostru pe plan fizic și chiar vă invit să o urmăriți, pentru că este minunată. Dacă este cineva care vrea să ne întrebie ceva, cu mare drag îl ascult. Dacă nu, eu vă mulțumesc că ne-ați urmărit și vă aștept și mâine seara. Galina este deja cu noi. Mulțumesc, Galina, că ne urmărești. Ea o să fie cu noi pe mâine seară. Mulțumim, Galina. Și tu ești minunată și îți mulțumim că ne ești alături cu cunoștințele tale. Ok, dacă nu este nimeni care vrea să ne spună absolut nimic, eu vă mulțumesc foarte mult și vă invit și mâine seară să ne urmăriți pentru o nouă serie de informații care o să vă ajute să vă echilibrați din toate punctele de vedere. Vă mulțumesc! Recunoștință tuturor!